Zi, de ce nu mi spui ce s-a întâmplat? Taucher, nu înțeleg ce fel de oameni sunt. Întotdeauna i-am considerat ai noștri. Și batjocurile și sarcasmul surorii Nauren. Întotdeauna am tolerat asta pentru că am crezut că a devenit amară din cauza afecțiunii ei. Dar acum Canual și Comal, cum a ajuns atâta urâniei? Întotdeauna i-am tratat, felul în care îl tratez pe Gul. Și acum sunt, încercând să distrugem viața fiicei noastre. Se pare că ar trebui să vorbesc cu fratele meu acum. Nu, Taucher. Nu face asta, lucrurile s-ar putea înrăutăți. Rana, e adevărat că îmi iubesc foarte mult fratele. Dar nimeni nu poate lua dragostea mea pentru tine și Gulnor. Dacă totuși rămân tăcut, lucrurile se înrăutățesc. Taucher,